Super! Excelent! Hai să mai mâncăm un pic. Mai mănâncă un pic de pâinicuță. Hai, un pic de pâine prăjită. Așa, mami. Bravo! Bravo, bravo! Ce bună! Prima dată când Mara mănâncă pâine prăjită. Uite ce bine se descurcă singură. Bravo! Bravo, bravo! Îi dai și la tati să mănânce. Ce bună! Ce bună! Vai, nemaipomenită! Acum faci caca. Ai obosit? Și mami mănâncă un pic. Mama, stai că-ți dau morcovel.